are ca scop jignirea nimănui. Am aplicat teorema lui Pitagora. Și teorema lui Pitagora, asta e teorema lui Pitagora la tine. Și acum, cum eu n-aveam ce face, am început să mă uit prin hârtiile lui Einstein. Și bă, frate, la un moment dat... S-a ridicat de la masă și a dat să iasă pe ușă. Zic, da, stâmba nu e bună. Acum aș fi putut să fac orice. Eu pe portbagaj, pălărie pe cadru și gixi pe pedală și am plecat. În pălărie face, da mă, Gixi, fii atent că știu cum să scap de ea. În seara asta pe la 12 noaptea te dezbraci la cucurigul gol, să-mi fii niște pene de cocoș și te-a pus să sari într-un picior în jurul copacului în timp ce zici buhuhu, buhuhu, unde? Așa că ies pe col și acolo l-am văzut, era. Stătea și se uita la mine un... Pleacă în sufragerie. Am ieșit la fugă. Odată se aude